toții cunoaștem cartea care ne-a călăuzit primii pași în lumea cunoștințelor, Abecedarul. Dar câți dintre voi ați fost curioși să aflați povestea lui? Ei bine, metodă nouă de scriere și citire pentru uzul clasei 1-a primară sau Abecedarul lui Ion Creangă este primul manual apărut la Iași în data de 11 septembrie 1868 și a avut 23 de ediții succesive. Partea literară și dreptul de a trece prin ciur totul din punctul de vedere al corectei vorbiri i-a revenit marelui povestitor din Humulești. Un alt pas important pentru evoluția manualului școlar îndrăgit de noi toți l-a făcut în 1908 Ministerul Instrucțiunii Publice condus de Spiru Haret. El a stabilit că în toate școlile primare din țară nu va fi admis decât un singur abecedar și o singură carte de lectură. Haret susținea că pe lângă scopul de a învăța pe elevi scrierea și citirea, abecedarul mai trebuie să le trezească interesul pentru învățătură. Asupra unui astfel de exemplar, mult mai târziu, a lucrat poetul Grigore Vieru, care împreună cu artistul plastic Lică Sainciuc a creat un manual deosebit. El e făcut în 70, da? În 70 cu Lenin, cum se cuvine. Dar înăuntru e foarte frumos. Dacă comparăm cu ceea ce se făcea în România, era mult mai bun, mult mai frumos. Acela era ca pentru soldăței, știi tot. Și la Moscova și la București îi pregăteau soldăței. Dar la noi era altceva. Și iar că, un moment dat, este interzis desenele acestea. Ei luptau cu desene, nu cu conținutul. Textul a rămas același, de Grigore Vieru și Vanghelie. Dar desenele au fost interzise și s-au făcut alt abecedar la Moscova. În 85 a ieșit ăsta abecedarul ăsta de care se foloseau copii, numai că era cu litere rusești, care se numesc acum cirilici, nu știu de ce. Aceste cărți au fost tipărite în grafie chirilică. La 31 august 1989, limba română a fost declarată limbă de stat și s-a revenit la alfabetul latin. O mare problemă a constituit-o însă lipsa literelor latine din tipografii. La început, alfabetul era învățat din fascicole publicate în ziarele vremii, în special în Moldova suverană. Lică Sainciuc își amintește cu drag acele momente. Era totul în mare, știi, un fel de vânt grabă. Că dacă au dat voie, hai facem. Știi că pe urmă o să interzic. Cum cresc floresc florile în pădure? Când s-a făcut cald, dar încă nu a înverzit. Știi, și jos este lumină și ele înfloresc, de pe urmă cresc frunzele deasupra și stați întuneric și așteaptă iarăși primăvara următoare. Primul abecedar în grafie latină a apărut în anul 1990. Astfel, copiii au învățat literele cu Grigore Vieru, Spiridon Vanghelie și Lică Sainciuc. Aceste pagini ascund multe detalii interesante. Urmărind cu atenție, putem vedea diferențele dintre abecedarul chirilic, cenzurat, și cel latin, în care găsim chiar pe prima pagină un îngeraș, simbolistica religioasă fiind interzisă până în 1990. Iacă, astea sunt urmele aripilor și piciorul îngerașului. Vezi, aici a fost tăiat deasupra literei Î. De ce a fost tăiat îngerașul? Păi că nu se poate înger. Asta e religios. Dracii se poate. Oul încondeiat, ce până atunci era un semn tabu, în special pentru manualele școlare. De asemenea, un iepure care aleargă după litera I. Interesant că lumea știa că de ce aleargă iepurile, de ce nu e în tren, că iepure scrie fără I. Epure, epure, așa era. Și el alerga după I, după... În scrierea chirilică, iepurele l-a pierdut pe ei, ne explică pictorul Lică Sainciuc. Iar în grafia latină, cuvântul iepure începe cu litera I. Sunt amănunte pe care le cunoaște doar autorul desenelor. Ședeam cu dicționarul un an de zile și căutam cuvinte desenabile, că nu-ți vine în cap. Și cu D, de exemplu, nu sunt obiecte. Nu sunt cu D. Parcă litera așa de răspândit, ia că asta e drumul. Aici, între altele, vezi că scrie Bulgaria, dar stâncă cu litere rusești. Vezi cum scrie Bulgaria cu litere latine. Era tir internațional și așa scria. Și lumea era bună, nu m-a denunțat nimeni, nimic.
Până în 1989, în Republica Sovietică Socialistă Moldovenească, era folosit alfabetul chirilic, iar utilizarea celui latin în școli, reviste sau cărți era considerată o încălcare a legii, chiar mai gravă decât demonstrațiile neautorizate. Tipărirea primului abecedar în grafie latină a fost o mare provocare, una căreia autorii acestuia i-au făcut față cu brio.